Imaginii teribile vin din Mariupol, orașul atacat neîncetat de soldații ruși trimiși să invadeze Ucraina a fost distrus în proporție de 90%. După luni de război, Ucraina a pierdut ieșirea la Marea Azov, iar Mariupol a revenit rușilor. Acum orașul Mariupol, situat în sud-estul Ucrainei. Port pe țărmul de nord al Mării Azov, Mariupol s-a transformat într-o adevărată ruină după ce a fost bombardat timp de mai bine de 2 luni. Nu mai există nicio urmă de viață în orașul atacat dur de forțele rusești, asta după ce oamenii au fugit pentru a se salva. Unii dintre ei nu au mai putut însă să iasă în viață de aici. E și cazul celor care s-au adăpostit în teatrul din Mariupol atacat cu rachete de soldații lui Vladimir Putin. 600 de ucraineni au murit în urma incidentului, iar clădirea a fost distrusă aproape în totalitate. Tot în Mariupol, sute de persoane au stat captive în interiorul oțelăriei Azovstal, care a devenit simbol al rezistenței ucrainene sub bombardamentele invadatorilor ruși.